Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând gratuit doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem mesaje. Bun, a început citirea, o perioadă în care lucrurile sunt grăbite, văd aici. Avem așa, cavalerul de cupe, asul de spade, regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Văd aici o decizie importantă, fie în dragoste, fie este o decizie de a avea liniște. Văd un drum pe care îl faci spre un loc drag sufletului tău, o persoană dragă care vine către tine sau o veste de la o rudă sau o persoană apropiată de inima ta, dar persoana aceasta este cumva la drum de tine, adică în alt oraș, în alt cartier, în altă țară. Ce mai văd aici poate să fie și o hotărâre în dragoste pe care ai luat. Cavalerul ăsta de cupe, să știi că înseamnă și o perioadă în care te gândești foarte mult la liniștea ta, la creativitatea ta, la dragoste, la liniștea ta sufletească în primul și în primul rând. Apoi pentru tine avem acest cavaler de bâte, da? Este un cavaler de bâte care poate să aducă pentru tine o perioadă de curaj, este o perioadă în care acționezi cu sufletul. Mai văd aici că e posibil să te arunci cu capul înainte într-o situație în această perioadă. Tot acest cavaler de bâte poate să însemne și multă pasiune, deci e un moment în care intri în contact cu cineva drag ție, poate să fie și un moment în care lucrurile se petrec așa pe repede înainte, dar ești și într-o perioadă în care eu te simt aici foarte entuziasmat în legătură cu un anumit aspect. Hai să vedem ce spune și tarotul acesta, despre ce e vorba. Adică și cum te grăbești să te întâlnești cu cineva sau poate cineva dorește să se întâlnească cu tine, cineva dorește să-ți vină în vizită. Și avem gânduri, da? Deci e o persoană foarte gânditoare aici. Poate și eu ești foarte hotărât sau abia aștept să te întâlnești cu cineva. Mai văd de asemenea și o persoană puțin geloasă. Văd o întâlnire de la suflet la suflet. Dar și cineva care se gândește foarte mult la tine. Și e cineva care te dorește. Cineva care speră la iubirea ta, cineva care speră să se apropie de tine. În curând avem împărăteasa, o legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță. În curând văd aici o legătură cu o persoană stabilă, sigură pe ea, este vorba despre o persoană cu sufletul deschis. Poate să fie și o perioadă în care te gândești foarte mult la confortul tău. Mai văd aici că ești într-o perioadă în care fie vrei să-ți renovezi casa, fie vrei să-ți creezi un anumit confort în spațiul personal. Feminitatea ta este foarte importantă în acest moment. Asta mai simt eu să-ți transmit. Hai să vedem. Sau poate ai o femeie care e foarte grijulie, foarte feminină. Ei, dar ce avem aici? Avem inamicul și vorbele. Cineva care îți dă niște vești importante. Poate să fie și o persoană care așteaptă o veste de la tine în acest moment. Avem bărbatul. Poate cineva care a mințit cu anumite lucruri sau mai văd aici și o femeie importantă din viața ta, cum ar fi o prietenă, o mătușă, mama, cineva, care are niște probleme aici cu un bărbat. Sau dacă ești femeie, uite, ești într-o perioadă în care simți nevoia să faci lucrurile pe cont propriu, cumva să nu mai depinzi de nimeni.
În curând, 9 de cupe, uite, o bucurie, o împlinire, e împlinirea dorințelor, poate un moment de pauză pe care ți-l iei și te bucuri de ceva bun, însă ce mai văd aici în curând e faptul că intri în contact cu o persoană foarte dragă inimii tale, este vorba despre cineva care ți aduce liniște, împlinire, dar pentru unii mai văd aici clar și o bucurie care apare. Avem Constanța și norocul în curând. Deci fie niște bani care îți intră, fie este vorba despre un noroc foarte mare pe care îl ai. Este un noroc divin, aș spune eu. Stai, cauți ceva, analizezi ceva. Și uite, e ceva sfânt aici. E ceva menit. În viitor, lumea, o eliberare, un drum lung, o stare de bine, poate să fie și o închidere karmică. Lumea aici, bineînțeles, poate să reprezinte și o nouă etapă în viața ta. E ca și cum în sfârșit ai reușit să închizi ceva, ai reușit să finalizezi ceva important și acum te îndrepți către ceva ce contează foarte mult pentru tine. Te văd foarte stabil, foarte sigur pe tine, e ca și cum treci în altă dimensiune, treci în altă lume, îți faci o lume mai bună. Mai văd, bineînțeles, pentru unii legătură cu zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Hai să vedem în viitor. În viitor, ce văd aici? Avem gelozia și văduvul. Poate te eliberezi de un personaj care mereu era cu ochii pe tine, mereu încerca să te constrângă, poate pentru alții poate să însemne și o vestă care apare legată de fie o instituție cu nume masculin, fie ceva legat de un cartier, un oraș cu nume masculin. Pentru alții poate să însemne și un personaj aici din viața ta care trece prin niște schimbări foarte mari. Cineva care conștientizează o eliberare. Și poate să fie o bucurie legată de o casă. Mai văd stabilitate, siguranță. Ce nu știi tu? 9 de monede. Tu nu știi aici că fie abundența vine către tine, fie tu nu conștientizezi faptul că ești într-o poziție de putere, ești o persoană independentă care își face propria fericire, dar pe de altă parte ce nu știi tu e ceva legat de bani. Fie este vorba despre un salariu, ceva ce vrei să cumperi, poate are legătură și cu faptul că cineva e dispus aici să te ajute cu un anumit lucru. Hai să vedem ce nu știi tu. Avem bani puțini și căsătorie. Da? Poate să fie, uite, că reușești să semnezi un contract, să reușești să faci o înțelegere cu cineva în legătură cu ceva ce poate nu costă chiar atât de mult, dar este ceva ce ți aduce împlinirea. Poate să fie și faptul că ți este mai bine de unul singur sau de una singură. Mai vreau o carte, totuși, ce nu știi tu aici? Ți se pregătește o bucurie foarte mare. Uite, e o bucurie neașteptată. O surpriză plăcută. Și avem ceva legat de energia ta feminină. Poate pentru bărbați poate să însemne ceva legat de o femeie în viața voastră, că aflați ceva. Și avem dragoste. Poate aici cineva căruia îi place faptul că tu ești independent sau independentă. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu? Cineva care are mulți bani pe mână. Uite, avem realizarea și dragostea. Deci pentru tine aici e o realizare care e deja palpabilă, doar că e ca și cum încă nu o vezi.
drum. Un drum cu noroc. Un drum, noroc, păsările, vaporul. E ca și cum deja o schimbare este în viața ta, sau schimbarea asta pe care tu vrei să o faci este foarte bună. Pe neașteptate, 7 de spade, cineva se retrage, cineva amână ceva anume. Pe neașteptate văd o persoană care fie minte, fie este o persoană care evită un anumit lucru. Poate e cineva care se retrage de undeva sau o persoană care e trădată, mai poate să fie. Da, avem pierdere și bani. Pe neașteptate, uite, cineva aici află despre o pierdere de bani. Sau cineva e ca și cum a promis ceva și acum se retrage, se răzgândește. Dar uite, e și o ceartă aici, ceva se întâmplă. Pe neașteptate afli, uite, de o persoană vicleană, un inamic. Cineva care își urmărește foarte mult interesul în această situație. Dar poate să fie, repet, și un personaj trădat. Uite, avem casa, mutarea, banii, încrederea. Poate e cineva care încearcă să pună niște piedici, dar eu tot cred că are legătură cu o schimbare în viața cuiva din jurul tău. Și aici o să rămâi foarte surprins sau surprinsă. E ceva ce se întâmplă pe neașteptate. Ce o să te mire regina de spade? O legătură cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Ce o să te mire este o decizie radicală pe care fie tu o iei, fie cineva din jurul tău o ia. Tot regina asta de spade vorbește despre claritate, deci poate este o perioadă în viața ta în care lucrurile sunt mult mai clare, sunt mult mai sigure. Hai să vedem ce zice regina de spade. Supărare, deci ce o să te mire aici o femeie supărată. Supărare și boală, deci e o femeie foarte supărată sau o femeie care are o problemă poate de sănătate. Cineva care vrea să închidă ceva, să amâne ceva. Să vedem ce o să te mire. Uite, o ceartă și niște minciuni mai văd aici. Deci ce o să te mire e o ceartă, o discuție în contradictoriu, o problemă a cuiva. Eu nu cred că e vorba de problema ta, ci mai degrabă cred că e vorba de cineva din jurul tău. Hai să vedem ce o să te mire. Inelul a ieșit. Inelul și răscrucea de drumuri. O confuzie în legătură cu o relație sau cineva care nu știe pe ce drum să o apuce. Poate ai pe cineva în jurul tău care are o problemă și care nu știe pe ce drum să o apuce sau nu știe ce să facă. Și ce avem aici? Șarpele și copilul. Este o persoană, poate să fie și o persoană invidioasă sau o persoană mai ascuțită la limbă. Prietenul. Poate să fie, uite, și o persoană apropiată ție care are probleme, fie cu un copil, fie cu ceva, cu ideea de fidelitate. De e un personaj aici foarte hotărât, văd eu. Hai să vedem. Avem aici totuși o sărbătoare, o bucurie. Deci ceva pentru tine e clar că se realizează, doar că e posibil să rămâi surprins sau surprinsă de oamenii din jurul tău care fie nu sunt de acord, fie comentează, fie... Da, acum știți cum e, fiecare își dă cu părerea de orice. Am întrebat totuși ce o să te mire și mi-a ieșit femeia tânără, consolarea și închisoarea. E o femeie aici care are nevoie de consolare, care are nevoie de ghidare, de iubire.
femeie matură și noroc. Bani. Poate e un moment de maturizare a cuiva. Întreba totuși ce o să te mire. Aici și avem așa, dragoste, iubire, disperare, o femeie. Așa cum ziceam, pentru unii poate să însemne și o persoană din jurul vostru care e disperată în legătură cu niște bani. Este și o persoană care poate avea niște probleme în dragoste pentru unii dintre voi. Pentru tine am întrebat cum e toată situația aceasta și avem speranță, suspine și eliberare. Pentru tine e despre o eliberare, deci în urma acestor vești tu reușești să te eliberezi. Hai să vedem ce zice și oracolul astrologic. Și avem așa, zodia rac, da? Ideea de casă, familie, iubire, feminitate, stabilitate emoțională și apoi avem soare. Deci poate să fie o realizare în legătură cu familia, în legătură cu feminitatea, în legătură cu o femeie importantă din viața ta sau în legătură cu un teren, cu ceva vechi. Mai vreau o carte. Despre ce e vorba? Și avem așa, casa a 8-a, da? Și avem mister, aici o legătură cu un scorpion, deci vorba de o transformare profundă. Pentru unii poate e ceva legat de bani sau e ceva legat de o transformare prin care tu treci. Mai poate să fie și un sfârșit eliberator aici. Avem Pluto, planeta Pluto, renaștere. Iar apoi avem așa, lună, percepție. Poate are legătură cu o renaștere a ta, un nou mod de a vedea viața, puterea de a lăsa, da, regiunea de spade este o femeie puternică, ea lasă în urmă tot ceea ce îi face rău, este o persoană foarte rațională, da, are o igienă foarte bună a sănătății mentale, a sănătății emoționale, dar în special mentale. Uite, mi-au ieșit așa, zodia Gemeni și activare, deci cred că e ceva legat de un drum, o vestă pe care o primești. Și uite, pentru unii e ceva legat de dreptate, de un contract, ceva ce se întâmplă aici pentru voi, ceva ce semnați, poate. Ok, hai să vedem ce zice și acest oracol pentru tine. Că eu așa văd, o realizare. Uite, avem libertate, acțiune, provocări. Deci cineva care depășește niște provocări. Sau depășește aici niște provocări. Și avem un mesaj surpriză. Direcție călătorie. Cooperare, supraviețuire, putere. Eu simt că totuși e cineva aici care parcă se opune acestor schimbări. E și un inamic pe care îl văd. Am întrebat care e mesajul principal în toată povestea aceasta și mi-a ieșit o călătorie cu noroc, cu bani. Un inamic, un ochi și stabilitate. Adică și cum în sfârșit, da, reușești să ai stabilitate, în sfârșit ești sigur pe tine, știi ce-ți dorești. Dar văd, repet, și o persoană geloasă. Uite, e o femeie care are niște probleme. Fie probleme de suflet, fie este o persoană pur și simplu mai invidioasă din fire sau cineva care îți spune niște lucruri. Și drumul acesta, da, toată povestea asta aduce schimbare, doar că ți se spune să preiei și tu puțin controlul asupra lucrurilor. Ceva ce se poate întâmpla la o fază a lunii, nu știu, lună nouă, lună plină,
primul pătrar, al doilea pătrar. Deci pot fi și astfel de lucruri. Ok, hai să vedem tarotul meu, ce părere are. Bani puțini și supărare, persoană vicleană și cununie relații. Eu cred aici că voi aveți în jur pe cineva care e tare supărat sau supărată pe ideea de relație, contract, colaborare. Poate să fie și cineva care e mai invidios din fire. Sau invidioasă, că nu e neapărat să fie un bărbat. Dar ce văd eu aici? Avem o veste despre un final, o întâlnire cu dragoste sinceră. Cineva care îți dă o veste de final. Și avem așa, noutăți plăcute, bucurie de departe și proces și judecată. Poate e cineva care îți dă o veste importantă aici. Este o veste care, bineînțeles, îți aduce eliberare. Și văd pe cineva care își dorește să reia legătura cu tine, fie fizic, fie printr-un apel telefonic, cineva care vrea să te revadă și care îți dă o veste bună. Și uite, aici e clar că tu vei reuși ceea ce tu gândești, da? Ceea ce tu îți dorești. Doar că, repet, inamicul ăsta, inamica asta e aici la pândă, doar că nu o să iasă lucrurile. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.